Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi voi face o ruladă cu carne. Mai am această rețetă pe canal, dar este un pic diferită. Deci asta e ruladă varianta punct 2. O voi face simplă, nu ca data trecută cu ceva curcuma prin ea ca să-i dau culoare. De pentru care mi-am pregătit pentru blat 6 ouă, 180 de unt, am de două culori pentru că am avut niște presturi, unul este din obor de cumpărat de la Sibieni și unul este din Lidl și am zis să termin cu ele. Jumătate de kilogram de lapte și sare. Pentru început atât vom folosi. Voi pune laptele cu untul la fiert. Când se topește untul, adăugăm 7 linguri de făină și un vârf de cuțit de bicarbonat pe care le pregătesc până fierbe laptele. Bineînțeles sare, care și pun un pic acum, fiind sărată rulada, îi trebuie sare. Este de fapt coca care se poate folosi și la ecler. Deci punem lăpticul la fiert, punem bâldăbâc margarina, așa cum e, ca să avem timp să măsurăm și făina. O punem pe foc frumușel la topit, după care vedem ce mai facem. Am pregătit și făina, cele 7 linguri, pentru momentul în care trebuie s-a topit untul și trebuie pus în lapte și în unt. Ideea următoarea, că făina trebuie pusă brusc, bloc, adică aruncată, nu pus câte un pic. Punem și puțin bicarbonat și așteptăm acum să fiarbă, să se topească untul. Deci margarina, untul, lapte, margarina. Asta vreau să vă spun, deci rețeta asta merge făcută și cu margarină, pentru cei care nu vor unt, și cu ulei. Am văzut și varianta de ulei. Deci s-a topit totul și cum am zis, luăm, bâlbăc tot odată, cele 7 linguri de făină și vârf de cuțit de bicarbonat. Eu am dat focul mare ca să topească, acum ar trebui mai micuț și trebuie amestecat până se lipește cumva de... Deci amestecat bine să nu avem cocoloașe, după care ținut pe foc mic până se lipește cumva de fund, cum e la ecler. Oricum astea când băgăm mixerul cu ouăle se duc. Dăm focul mai mic. Și amestecăm și noi cum putem. Ce arată cam așa. Pe spate, pe fundul. Uitați cum se face, nu știu dacă se vede, se prinde un pic. Eu așa o fac. Deci o las să se prinde un pic. Stingem focul. Lăsăm să se răcească. În momentul în care este rece, începem să adăugăm cele 6 ouă sau cum simțim la mână. Depinde și de mărimea ouălor. Dacă sunt mai mari, punem 5. Dacă sunt mai micuțe, punem 6, 7. Vă arăt în momentul în care se răcește cum trebuie să fie consistența. Când încep să pun ouăle și să le amestec, vă arăt. Deci acum lăsăm frumos să se răcească. Putem să răsturnăm și într-un alt vas să se răcească mai repede. După care aruncăm la cuptor. Pentru umplutură, eu voi folosi așa este rețeta, așa folosesc. Carne din conservă, eu am aici 2 cutii de conservă de porc. Pentru că au fost cutiuțele mai mici și mi s-a părut puțin, zic hai să pun 2. Rețeta este cu o singură cutie, dar mai mărișoară. 2 cepe pe care le voi curăța. Vom mai pune și un ou când este gata și boroghine. Eu voi pune probabil mărar, sare, piper. Dar na, fiecare după gust. Acum putem face și mai iute, putem face și cu alte
mirodenii. Deci ce voi face acum? Voi rade cele 2 cutii de carne. Voi toca și toca ceapa și le pun la mermelit în tigaie. După ce 3 ore cineva a păzit frigiderul, respectiv o termită mică, pofticioasă și răsfățată, ne-am hotărât să scoatem să gustăm că nu mai aveam stare. Am scos-o așa cum am băgat-o în congelator, în frigider. Hai să vedem ce a ieșit. Pare că s-a întărit, mai trebuia să stea. Eu, în mod normal, trebuie să stea peste noapte, dar cine are răbdare în casa asta? Nici de cum termitele mele. Cum vă spuneam, să vă așteptați să iasă și pe prosopel. Dar iese la spălat fără nicio problemă. E un pic strâmbă, dar asta e. Și hai să tăiem să vedem ce ești. Luăm un cuțit bun. Sau nu, cuțit să fie. Și parcă n-aș tăia totuși la jumate. Pentru că, na, vreau să păstrez din ea pentru Revelion. Nu că va ajunge până atunci. Asta într-o zi se mănâncă la noi. Ce frumos arată înăuntru. Însă și gustăm. Păi îți spune, mami? Crește o laie. Deci m-ai pus atâta să păzesc asta și acum crește insulina după 3 ore după păzit frigiderul. Bine, nu-ți spun, nu-ți gustă, mami. Ia să vedem. Dacă tot am mai pus să o scot. 3 ore mai frecat la melodie că vrei să guși din ea. Și am mâncat altceva. Păi ai mâncat altceva, că n-a trebuit să răcească și asta un pic. Ia, să vedem. Deci așa arată. Acum mă cer cu terorista. Mamă, cât de bună e. Care nu vreau gura? Mamă, cât de bună e. Mamă, că nu vrei. Mamă, cât de bună e. Belea. V-am spus, aceasta este rulada noastră de sărbători, cununii, botez, nuntă, mormântări, sâmbete, duminici, e o rulada. Vă recomand să o încercați. Este un pic diferită decât ce am făcut prima rețetă de pe canal.
Aceea era mai aspră, m-am încăpățânat să-i pun pentru culoare niște curcuma și am modificat un pic gustul. Deci vă recomand să o faceți așa, cum am făcut-o acum. Rețeta originală este super, super, super bună. Rulada mea arată așa. Este super bună. Trebuie lăsată totuși peste noapte. Ea se taie foarte bine, s-a închegat. Se taie foarte bine, dar intră mai bine gusturile unul în altul și se încheagă și mai bine dacă o lăsăm și peste noapte. Vă invit să încercați și rețeta mea, rețeta aceasta, pentru că v-am spus, mai am una pe canal. Este mai bună decât aceea cu curcuma. Și aștept în comentarii să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Un like, un subscribe, un ce doriți dumneavoastră. Încă o dată mulțumesc că a stat cu mine în bucătărie, că v-ați uitat la rețeta mea. Încă o dată, sper să o încercați. Și ne vedem la o nouă rețetă mâine. Vă pup!